fii sănătoasă și zăpăcită ca acum. Stăm în ploaie pentru a-ți face această urare. Te pupăm și să fii sănătoasă și fericită toată viața. Ne pupăm în ploaie. La mulți ani, Diana! Hei, la mulți ani! La mulți ani, Diana, să fii fericită și să ai parte de tot ce îți dorești. Te pup! La mulți ani! La mulți ani! La mulți ani! La mulți ani, Diana, multă sănătate și multe împliniri. La mulți ani, Diana, multă sănătate și fericire. La mulți ani, Diana, să fii fericită și să supraviețuiești în astre. La mulți ani, prietene, multă sănătate și fericire, te pup. La mulți ani frumos, sănătoși, te pup și ne luăm de tine. La mulți ani, Diana, să ai parte de tot ceea ce îți dorești și ce este mai bun. La mulți ani, Diana, doresc o zi de naștere fericită. La mulți ani, Diana și Georgiana, să fiți fericite și împlinite. La mulți ani! La mulți ani, Diana, și la mulți ani și ție, Georgiana, să aveți parte de tot ce vă doriți și mult succes la facultate. Vă pup! La mulți ani, Diana! Bună, Georgiana! La mulți ani! Diana. Diana? Diana e mă? Asta să o cheamă Georgiana. Deci, la mulți ani, Georgiana și Diana și... Fiți sănătoase și iubite, stai că o să cadă, o să cadă. Și inteligent parc ochelari, să veniți la facultatea de fizică, Da. dar să stați în cămin. Să stați. Vă primesc la mine în cameră. Uite cum stau. La mulți ani! Mulți ani frumoși, ai grijă de tine și te pup. Pa! La mulți ani, Diana, multă sănătate, fericire și tot ce-ți dorești. Te pup! La mulți ani frumoși, Diana! La mulți ani, Diana!